Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Îmi cer scuze că în ultimile zile sunt un pic, cred că sunt un pic așa încet, pentru că încă recuperez după o săptămână foarte intensă, săptămână de rugăciune care a fost cealaltă săptămână, a fost foarte intens pentru mine. Nu toate mesajele, nu toate învățăturile cer de la tine același energie, ca să zic așa. Unele mesaje cer mai multă energie decât altele. Unele mesaje, chiar pot să spun din experiență, provoacă mai multe lupte decât alte. Deci, mulțumesc. De fapt, chiar în timpul rugăciunii, săptămâna de rugăciune, am spus la un moment dat, rugați-vă pentru mine, pentru că și adevărul este că în această săptămână de rugăciune am atins lucruri care n-am mai atins și care sunt critic, extrem de critic. Și mă rog să fie cu adevărat de folos pentru frații mei și pentru sorile mele. Deci să înțelegi de ce poate mă auzi un pic mai încet. Pentru că după acea săptămână, de fapt la sfârșitul deja acestei săptămâni de rugăciune la sfârșit, mi s-a fundat nasul și de obicei 2 zile trece, dar de data asta a fost ceva mai lung, dar sunt mai bine azi, dar nu sunt încă 100% eu. Adică nu sunt, nu am, hai să zic, să folosesc ilustrația telefonului. Nu am ajuns încă la 100% încărcat și la baterie. Trebuie încă să mă încarc. Deci să înțelegi de ce săptămâna asta sau poate zile care mai vin, o să fiu așa mai încet. Mai ales este și un weekend de post, weekendul ăsta. Și atunci trebuie să mă încarc cât de repede ca să pot sluji și în acest weekend. Apropo de ceea ce îți împărtășesc, voi lua o scriptură și explica un lucru la copiii lui Dumnezeu care de multe ori când îi observ, ei nu-și dau seama de anumite lucruri. Și într-un fel este normal. Dacă nimeni nu explică, trebuie să ai simțul observației foarte bun, apoi să-ți dai seama de prin ce trec cei care, de exemplu, nu sunt în poziția ta. E foarte greu, nu este natural acest lucru. Dar o să împărtășesc gândul ăsta și vom continua cu Samson, cu ajutorul lui Dumnezeu mâine. Aș vrea să citesc un text care pentru mine este extrem de important, pentru că textul ăsta spune foarte clar și ca un rezumat de ce există ce numim noi biserică. Care este scopul, rostul și atunci când un lucru nu mai știi rostul lui sau scopul lui, automat se intră în derapar,
abusul, pentru că nu mai știm pentru ce a fost făcut lucrul respectiv. Și atunci automat îl vom folosi greșit. Pentru că nu mai avem în vedere scopul inițial. Biblia zice așa, în Efeseni 4, la versetul 11, și el a dat pe unii apostoli, pe alții proroci, pe alții evangeliști, pe alți pastori și învățători, pentru desăvârșirea sfinților, în vederea lucrării de slujire, pentru zidirea trupului Hristos, până vom ajunge toți la unirea credinței și a cunoștinței Fiului Dumnezeu, la stare de om mare, la înălțimea staturii plinătății lui Hristos, ca să nu mai fim copii. Deci scopul pentru că există ce există este să ajungem la statura lui Hristos. Mai auzit spunând asta și o să continui să spun asta. Pentru că asta este ce zice Biblia, asta este adevărul. Chiar dacă noi vrem să găsim scuze și să nu vrem să credem ce zice Scriptura, la fel cum Israel nu a vrut să creadă că putea să intre în Canaan și au rătăcit în pustie. Tot așa astăzi, cei care refuză să se alinieze cu acest plan al lui Dumnezeu, rătăcesc. Rătăcesc nu în sensul că sunt pierdut, nu în sensul că nu mai sunt copii lui Dumnezeu, dar rătăcesc în sensul că tot ce fac ei nu duce nicăieri. Aparent o să aibă impresie că duce undeva. La fel cum copiii lui Israel, când au umblat în pustie, din moment ce au început să umble în pustie 40 de zile, nu 40 de ani în pustie, aparent înaintau, nu? Că azi erau aici, mai umblau, mâine erau acolo. Deci aparent progresau, dar realitatea era, nu se duceau nicăieri. Dacă nu aderăm la planul lui Dumnezeu, înseamnă că facem altceva. Și dacă facem altceva ce este nu inițiat de el, chiar dacă aparent avem impresie, realitatea este că nu ne ducem nicăieri. Domnul Iisus a zis foarte clar, în ziua aceea mult o să fie surprins și zice, cel care face voia Tatălui meu, nu cel care zice, Doamne, Doamne. Nu doar că ești religios, nu doar că recunoști pe Dumnezeu, nu, voia lui Dumnezeu, da? Extrem de important. Dar aspectul acum care vreau să ți-l arăt este că e interesant. Vezi, deja acum am încercat să vorbesc, deja acum simt că vocea mea coboară din nou. Dar mulțumesc că te arrangi pentru mine. Deci, Biblia zice așa, el a dat pe unii și a menționat listă și apoi zice pentru desăvârșirea sfinților. Mulți copii al lui Dumnezeu n-au realizat că Dumnezeu folosește alți oameni pentru desăvârșirea lor. Mulți copii al lui Dumnezeu n-au înțeles încă că nu este doar vorba să fie ei, deși este important, să-și dorească mai mult. E critic să aibă acele unelte numit oameni care Dumnezeu se va folosi de ei ca ei să intre mai mult. Domnul Iisus a spus la farisei, voi nu intrați și nu ați lăsat nici pe cei care vreau să intre. Cu alte cuvinte, nu e totul să vrei să intre. Că intrarea ta poate să fie împiedicată de tocmai cel care trebuia să te ajute să intre. Îți dau un exemplu practic. Am venit în România și atunci aveam o disciplină fermă în ceea ce privește rugăciune. Și într-o zi mă duc, un pastor mă invită la el acasă. Stăm la masă
Și mă așteptam, văzând că e obicei cel puțin așa în România, dar nu doar în România, aveam și eu acest obicei, să mă rog înainte să mănânc, deși acea rugăciune nu era viața mea de rugăciune, viața mea de rugăciune era înainte de ora 6, dar nu era când mâncăm. Da, mi se pare un lucru frumos să mulțumesc și s-a mâncat fără mulțumire. Dacă eram într-un alt context, de exemplu cum este în Franța, nu aș fi șocat. Dar în România am zis, nu, dar de obicei aici, la creștin, asta cam fac și nu este un lucru rău. Și atunci doar am întrebat, eram curios, zic, dar nu e bine să mulțumim înainte să mâncăm? Răspunsul lui a fost, văd că ești foarte religios. Și apoi am avut o discuție și cumva discutând așa și când i-am povestit locul rugăciune și discipline spirituale în viața mea, cumva mi-a zis ceva de genul ăsta. Tu ești încă în lege. Noi suntem sub har. Nu avem nevoie să facem toate, să ne chinuim, e harul. Iată un astfel de om care ți închide ușa când de fapt trebuia să te ajute. În loc el ca și pastor să zice foarte bine că ai înțeles importanța rugăciune. Spune la un tânăr de 20 de ani, nu, tu de fapt te chinui să te disciplinezi că n-ai înțeles Scriptura. Noi nu mai avem nevoie să ne rugăm. Așa. Nu știu cum să transmit asta. Aș vrea să înțelegi creșterea ta spirituală. Mulți copii lui Dumnezeu nu-și dau seama de asta. Creșterea, de ce mulți copii lui Dumnezeu, majoritatea care întâlnesc, uite, îți spun o întrebare, se roagă pentru creștere spirituală de ani de zile. Dar o creștere autentică încă se lasă așteptat. De ce crezi că se întâmplă asta? Oare crezi că e vorba că Dumnezeu nu va crește? Nu, ba da, vrea. Oare nu este vorba că, oare e vorba că acei creștini nu vor creșterea? Ba da, și ei vor creșterea. Și atunci, de ce nu se întâmplă? Pentru că Dumnezeu aduce desăvârșire în viața ta. Sigur, lucrează prin Duhul Său care este în tine, dar este un alt element care uneori în mândria omenească ne face să o disprețuim și de-aia ne plafonăm. Un alt element este că Dumnezeu folosește oameni pentru a te desăvârși. Când zic oamenii aici, mă refer la lista menționată aici. Există oameni în biserică care Dumnezeu l-a chemat exact să facă asta. Îmi vine să zic, contractul lor cu Dumnezeu, legământul lor cu Dumnezeu nu este doar că ei sunt mântuiți. Legământul lor cu Dumnezeu este tu vei lucra ca copiii mei să fie zidit, să ajungă la desăvârșire la statura lui Hristos. Acum, dacă tu ești sub unele lucruri nu sunt plăcut de spus, dar adevărul trebuie spus. De exemplu, pentru că mie mi s-a întâmplat, nu doar exemplu care ți l-am dat. De exemplu, asta mi s-a întâmplat ce ți-am zis a prima dată când am venit în România, dacă aveam 20 de ani, când eram student, am fost într-un alt context de genul ăsta în Franța, unde, efectiv, cel care trebuia să mă încurajeze să meargă înainte, mi-a închidea ușa. Îmi zice, nu, asta nu e important. Pentru dezamăgire. Uite, Biblia zice, a dat pe ecutare. Deci ăștia sunt darurile Domnului sus bisericii. Da?
Dar le Domnul sus biserici. Dar, dacă cel care se presupune, care trebuie să te ajute, să ajungi, nu, de fapt, nu, ți-am zis un lucru nu sunt placul de spus, dar o să închei ca să nu fiu prea lung, o să închei doar cu o întrebare și te las să te gândești. Dar este o întrebare serioasă. Dacă cel care în mod normal ar trebui să te ajute, să te perfecționezi. Dar când vorbim de perfecțiune, nu putem vorbi de perfecțiune dacă nu avem un punct de plecare și un punct de soțire, ca să zic, da? De exemplu, vrei să faci regim, ok, câte kilo ai acum, ok, bun, trece prin proces și vedem unde ajungi sau care e scopul, câte kilo vrei să pierzi. Că altfel pierdem timpul. Deci, punctul de plecare e unde suntem noi. Punctul de sosire se numește statua lui Hristos. Fii foarte atent. Dacă cel care e presupus să te ajute să ajungi la statua lui Hristos, nici el nu crede că așa ceva e posibil. Hei! Nu. Ok, mai pun întrebare. Dacă cel care trebuie, că el a dat pe unii pentru zidirea, și zidirea este ce este? Să ajungem la statua lui Hristos. Dar dacă el care e presupus să te zidească, să te ajut, să ajungi la statua lui Hristos, el însuși nu crede că așa ceva se poate. Ce va fi cu tine? Eu nu-ți răspund. Ești destul de mare. Poți să găsești singur răspunsul la această întrebare. Avem nevoie de oameni chemați de Dumnezeu pentru zidirea noastră ca să ajungem la statua lui Hristos. Nu eu spun. El a dat pe unii apostol, pastor, învățător, evanghelist pentru desăvârșirea sfinților ca să ajungem la statura de om mare. Ca să nu mai fim copii. Dar dacă printre oameni care se prezintă a fi din această categorie, se prezintă ei. De ce zic se prezintă? Pentru că dacă s-ar fi întâlnit cu Iisus Hristos și ar fi primit mandat de la El, ar fi știut că trebuie să oamenii să ajungă la statura lui Hristos. Dar dacă ei se prezintă că sunt cei prin care Dumnezeu desăvârșește și face că oamenii să ajungă la statua lui Hristos, cum să fie ei când ei însuși nu cred așa ceva? Când mesajul lor, învățătura lor, predica lor e exact împotriva să ajungi la statua lui Hristos. Ei, nu mă duc în detalii. Dar gândește-te în mod serios la asta. Unde vreau să ajung? Roagă-te foarte mult. Indiferent ce biserică ești, în ce comunitate ești, roagă-te foarte mult pentru cei care ți-aduc cuvântul. Roagă-te foarte mult pentru cei care sunt pus pentru a te sluji. Nu este vorba doar să auzi o bună predică retorică, să zici, a predicat bine sau nu știu. Nu, e vorba oare înainte să ajung la statura lui Hristos sau nu? Pentru că văd la mulți copii lui Dumnezeu, ei cred că toate cheile sunt la ei. Dacă vreau să ajung. Nu depind de ceilalți. Mă descurc eu singur. Și nu asta văd din Scriptură. Poți să vrei. Dar dacă cel care presupus să-ți dea cheile cunoștinței le ia, ți-a închis ușa. Scriptura e foarte clar. Domnul Iisus e foarte clar legat de asta. În plus, în zilele noastre unde oamenii nu vor să-și pună întrebări corecte, și mai greu să-ți dai seama că
Sunt într-o poziție care nu se aducă nimic la creșterea mea spirituală. Dar pot să te mulțumesc că ești mântuit. Asta e lucrul cel mai esențial. Dar am vrut să-ți arăt de ce să te rogi în mod serios și apoi să ai un respect deosebit pentru cei care ți aduc cuvântul. Nu doar eu spun, chiar o spune Pavel, merită o cinste îndoită. De ce? Pentru că nu sunt oameni care să vină să cânte, să auzi ce vrei să auzi. În mod normal, în planul lui Dumnezeu, sunt oameni de care Dumnezeu se folosește să ajungi la o statură mare, frate. Să ajungi la o statură mare, soră. Dar dacă Sara își pierde puterea de a sară, dacă cel care trebuia să te ajute să ajungi la statura lui Hristos îți predică mesaje care îți spun n-ai cum să ajungi la statura lui Hristos, ce o să fie cu tine? Oare de fapt nu asta ți se întâmplă chiar acum, unii care mă ascultat? De ani de zile vreți să creșteți, vreți să-L cunoașteți pe Dumnezeu mai mult și nu v-ați dat seama de problema majoră care face că acest lucru nu se întâmplă. Nu că Dumnezeu nu vrea, nu că nici voi nu vreți. Hai că am spus deja mai mult. Dumnezeu să te binecuvânteze. Nu știu de ce. Noi studiam Samson, dar știi, de ceva timp înregistrez aceste poteri cu harul lui Dumnezeu și știu că spun ceva care nu e pregătit, adică care nu era în programul meu, se schimbă așa pe ultimă, chiar când încep să vorbesc. Acum am învățat lecția. E cineva, măcar o persoană. Probabil nu e pentru tine, nici pentru tine, soa, nici pentru tine, frate. Dar știu că e cineva. Avea nevoie să audă acest mesaj. Că este în confuzie și nu înțelege ce se întâmplă. Și Dumnezeu a vrut să-i aducă lumină, să înțeleagă contextul în care se află. Dumnezeu să te binecuvânteze.